10, 2. Bună seara, vă spune și formația noastră, așa cum am mai spus, orchestra noastră de la Craiova. Pentru dumneavoastră, venită cu mare drag aici la dumneavoastră în Traian, împreună cu formația mea condusă de orgă domnul Oltanu, Cristian de la Craiova, la saxofon maestru domnul Marcel, cunoscutul nostru de la Craiova, nepotul meu Măru Savarean și împreună cu solista, bineînțeles, Sanda Forcoș. Sperăm să ne simțim bine în această seară. Pentru dumneavoastră un program special, pentru doamna Nașă și toate doamnele din această seară. Vă urăm poftă bună și o audiție plăcută. Mulțumim de la cumnatul de mână. Ține, Doamne, tot așa. Mulțumesc, cumnate. De la Delin. Ia o zi. Fă-mi, Doamne, ziua mai scurtă, de dor să nu mă tomvesc, și fă-mi noaptea cât mai lungă, a pe cine să-i iubesc. Fă-mi, Doamne, ziua mai scurtă, de dor să nu mă tomvesc, mă, și fă-mi noaptea cât mai lungă, am pe cine să iubesc, mă. Ia auziți! Nicuță, dacă te-aș pierde, te-aș plăti cu viața mea, mă. Și în genunchi aș ruga soarea ta înapoi să mi te dea. Nicuță, dacă te-aș pierde, te-aș plăti cu viața mea, mă. În genunchi aș ruga soarea ta înapoi să mi te dea. Bine, bine! Bună seara și la dumneavoastră! Să vă trăiască flăcăi! Doamnele, Doamne ajută! Eu scumnate! Să trăiască domnul Dan de la primărie, de la Felița Tata. Să trăiți, domnul Dan. Să vă trăiască băiatul, domnul Sandu, care e în Italia. Locul tău pe acest pământ e numai la mine în brață. Aș muri, da, că te-aș pierde, aș da o dracu de viață. Ia-o, doamna Nașa. Locul tău pe acest pământ e numai la mine în brață. Aș muri, da, că te-aș pierde, aș da o naibii de viață. Nicuță, dacă te-aș pierde, te-aș plăti cu viața mea, mă. Și în genunchi aș ruga soarea ta înapoi să mi te dea. Voi, bună domninaș, poftă bună și la dumneavoastră. La mulți ani, să vă dea Dumnezeu fericire și noroc. Și la nuntă, să vă dea Dumnezeu fericire la copiii noastre. Ia-o-ți minesică. Și pe o perina cu tine, alta să nu spui cagapu. Ia-o, generică. Să împar viața cu tine, trăind unul pentru altul. Și pe o perina cu tine, alta să nu spui cagapu. Să petrec viața cu tine, trăind unul pentru altul. Și Nicuță, dacă te-aș pierde, te-aș plăti cu viața mea, mă. În genunchi aș ruga soarea ta înapoi să mi te dea. Hai, băieții, orchestra!
Să aveți poftă și audiție în continuare, vă dorim și noi. Vreau să mai fac o dedicație pentru Miresica și pentru Ginerica, pentru Ștefănița, pentru feciorul dumneavoastră. Să trăiască, să fie sănătos. Pentru toți tații care o beți. Ia-uzi. Mă întreabă fiul meu cum arată Dumnezeu, cum arată Dumnezeu, mă. Mă întreabă băiatul meu cum arată Dumnezeu, cum arată Dumnezeu, mă. Ia-uzi, Miresica. Are chip de om sau floare, sau este rază de soare, e o stea sau e un nor, ori e pasăre în zbor o for. Are chip de om sau floare, sau este rază de soare, e o stea sau e un nor, ori e pasăre în zbor. Bună seara, așa noastră! Mulțumim frumos! Și pentru... tot pentru Ștefan al dumneavoastră, să vă trăiască, să vă dea Dumnezeu putere de muncă și să-l creșteți cu mare drag, să vă trăiască și soția doamna. Mulțumim! Ia-o și pentru Ștefănița lui Ginerica. Ia-o-ți! Vin la mine, fiul meu, să-ți arăt că nu mi-e greu, să-ți arăt că nu mi-e greu, vin la mine, fiul meu, să-ți arăt că nu mi-e greu. Tot pentru Ștefan. Și pentru nepotul, pentru băiatul lui Ginerica și Ștefănița de la Moșu. Pentru nepoți, să vă dea Dumnezeu sănătate. Mulțumim din suflet. Vin la mine, fiul meu, să-ți arăt că nu mi-e greu, să-ți arăt că nu mi-e greu. Tot ce este pe pământ, și floare și cuvânt, asta înseamnă Dumnezeu. Pentru tine, fiul meu, tot ce este pe pământ, și floare și cuvânt, asta înseamnă Dumnezeu. Pentru mine, fiul meu, și mă... din partea lui Moșu și Moșiga, pentru nepoți să trăiască, și pentru băiețele de noastră, pentru Ștefin să trăiască, pentru nepotul lui domnul Dan, pentru Santu care e în Italia, pentru Ianis, să vă trăiască nepoțelul de la mine cu mare drag. Ia-uzi, mămica, tatico. Cam un băiețel frumos ce seamănă cu Hristos, să-ți Doamne sănătos, mă. El este puterea mea, Ștefănița-i lui tata, Ștefanelul tot ce este pe pământ, și floare și cuvânt, asta înseamnă Dumnezeu. Pentru mine, fiul meu, doi am zis că nu se poate, am să-i fac voile toate, ca să-i dau la viața mea tot ce-mi vrea inima. Aveți tată! Sănătate la mulți ani, să vă trăiască copiii la toată lumea. Și de la Moșicu, pentru nepoți, pentru nepotul Ștefănița lui Ginerica, și pentru Ștefan al dumneavoastră, care e la masă, pregălaș și frumos. Și m-am o dedicație similar, maestre, pentru cumnatul de mână Adelin
Pentru Adelin cu dedicație specială. Cade ploaia pe serată, cineva la ușă bate. Ia-o scundate. Bătea și strigatea afară, măicuța mea de la țară. Cade ploaia pe serată. De la Adelin, de la cumnatul de mână, mulțumim frumos. Pentru măicuța ta, pentru toate mămicile. Cineva la ușă băgate. Pentru doamna Gena, batea și strigatea afară. Uf, uf, măicuța mea de la țară. Auzi! Ce faci, maică, sărut mâna, ce vânt te aduci acum? Atențiune! Nu știați cumnatul de mână a fost sau este solist de muzică populară. Sperăm să ne cânte și el un program aici, nu? Mai târziu. Ce faci, maică, sărut mâna, ce vânt te aduci acum? Că pe o vreme așa ploioasă, hai, măicuță, intră-n casă. Și haideți, fetelor, bravo, cu pălmuțele. Oh, bravo! Cea mai tare masă, atmosferă, bravo, așa vă vreau, fetelor. Oh, oh. Cea mai distractivă masă, așa cum nate, Solomone. Zgârbă-te acolo la buzunar, lasă vrăjeala. Ia uite, la început deja, pantomatul a început. Păi ce facem? Te împrumut eu, frate, lasă că am și eu. Ia auziți. Nu intru așa, e. Iau nașule, voi bună nașul, că sunt udă de la ploaie. Venișa noastră. Adă-mi o scaună aici, măi, că-s murdară pe copici, mă. La tine ca să-i frumos, să nu-ți murdăresc pe jos, mă. Și-apoi lăcrimează mama și se șterge cu năframa. Aplauze pentru cumnatul de mână. La tine ca să-i frumos, să nu-ți murdăresc pe jos. Și-apoi lăcrimează mama și se șterge cu năframa. Pentru toate măicuțele de la țară și de la oraș. Așa! Voi mâna la toți meserii! Atențiune! Se sparge gheața! Da! Și de la cumnatul de mână de la Adelin pentru Luci. Păi stai să termin cântecul, că mai am o strofă. Petrica lui Gheorghița, ia-o-ți, are acum șână mică. Și abia drumul spre tine, of, dar m-a adus și pe mine, nașule. Că departe, maică, stai, semne de viață nu dai, mă. Nu știam cum te descurci cu nevasta, cum o duci, mă. Și că departe, mama, stai, nici-un telefon nu dai, mă. Nu știam cum te descurci cu nevasta, cum o duci. Mulțumim frumos! Maestre, un la minor. De mic am fost om cinstit, tot cu dedicație de la cumnatul de mână de la Adelin. Pentru Luci. Pentru domnul Luci. Auzi. Și pentru toți meserii, pentru toată lumea, nu se face diferență. Se cântă pentru toată lumea. Tu
Auzi, Luci? Să fii sănătos. Da, vin și la dumneavoastră, nu mi-e greu, stați așa. Ne cer scuze, domnii nași, facem un program special. N-am plecat, să știți. Mulțumim din suflet. De mică am fost om cinstit, pe nimeni n-am dușmănit, mă. Mi-a văzut de casa mea, n-am dus grija gărtuia o foc. De mică am fost om cinstit, pe nimeni n-am dușmănit, mă. Bună seara și a noastră. Atențiune de la domnul Luci. O felicitare frumoasă de 50. Mulțumim. Mulțumim de la domnul Luci. O felicitare frumoasă. Nu se face diferență pentru dumneavoastră. Audiție în continuare. Mulțumim din suflet, domnul Luci, la familia dumneavoastră. De mică am fost om cinstit, pe nimeni n-am dușmănit, mă. Mi-am văzut de casa mea, n-am dus grijă altuia, mă. Mi-a făcut un rost în lume, să trăiesc și eu mai bine. Ia auziți, mi-am avut noroc de bani, mi-am făcut și mulți dușmanii o foc. Cea mai frumoasă melodie dedică cu mare drag de la domnul Luci. Mulțumim din suflet. Saxofonul. Hey, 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 hey. Pentru toți cosătenii de Plenicenii și Traianu și Carola. Este. Nu știu prin ce-ai trecut, nopțile cum le-ai pierdut, mă. Ban pe ban, atențiune. Atențiune, domnul Cinerică, de la Mihăiță din Spania. Pentru domnul Cinerică, cel mai bun prieten al dumneavoastră, mulțumim din suflet. Pentru Cinerică și Mireasă, din partea lui Mihăiță din Spania. Mulțumim, doamnă, să vă trăiască. Și din partea lui domnul Luci, mulțumim frumos. Haideți că o să vă invităm și la horă. Dacă nu plecăm de masă, nu e problemă. Nu știu prin ce-am trecut, în nopțile cum le-am pierdut, mă. Bani pe bani am adunat, eu am muncit, n-am furat. Nu știu prin ce-ai trecut, nopțile cum le-ai pierdut, omul Lucică. Bani pe bani ai adunat, tu ai muncit, n-ai ieșit, n-ai găgat. Doamne ajută! Degeaba mi-l dușmăniți, voi ca Luci n-o să nu fiți, Doamne ajută! Degeaba-i purtați grijă, nu călcați în urmă să mă. Bine, Cinerică, domnul Naș! Aceeași dedicație să fie de la Mihăiță din Spania. Pentru Cinerică, cel mai bun prieten, mulțumim frumos! O stimată doamnă dragă, să vă trăiască! Așa, parcă s-a schimbat lumea, nu mai este cum era, mă. Dragostea oamenilor stă puterea banilor. Ia-o duci, tata!
Parcă s-a schimbat lumea, nu mai este cum era de line. Dragostea oamenilor stă puterea banilor. Oricine așa ajunge în lume, eu tot așa voi rămâne. Of, of. Ia auziți. Nu uite de unde am plecat, cineva m-a ajutat. Voi văd, domninaș, oricine așa ajunge în lume, nașul tot așa rămâne. Nu uite de unde am plecat și cineva a ajutat. Pentru toți prietenilor nașul mare, să-i trăiască și dușmani, dacă aveți. Și-o! Vreau să mai fac o dedicație, am o dedicație aici, dar nu știu unde este domnul. Domn major, maestre. Pentru toți iubitorii de animale, pentru toți jambașii, stăburgule Garagard. Dedicație pentru toți care iubesc animalele, toți jambașii. Trească și domnul Nelu. Și... Cârpaci. Stau orgole Galagar, mulțumesc frumos. Fără ham și împiedicați, nu suferă primonit, mă. Ia-o scumplate. Nici în prău să stea ținut, mă. Stau orgole Galagar, fără ham și împiedicat, mă. Nu suferă priponit, mă. Nici în frău să stea ținut, mă. Nu pune limba pe fân și trage să scape în drum. Dar ce-ai murgule turbaș, că nu te știu, nărăvaș, măi. Nașul știe repertoriu, dar să știe pentru nașul mare, nu din partea mirilor, pentru cei mai frumoși nași și pentru moșu, pentru moșicu, să trăiască moșicu. Auzi. Domnul naș, cântăm la dumneavoastră că aveți repertoriu, știți, nu? Nu se supără, domnul naș, auzi. Să vă trăiască finișorii și nășica dumneavoastră și copiii. Victoria Milesică. Iau din nașul. Puțin vocea mai tare, te rog frumos, ca să cânte și nașul cu mine aici, nu? Mai dă o dată retunără, maestre. Șă, șă. Ia auziți. Cum să nu turbe, stăpâne, că doar astăzi nu e mâine și vor vedea multă lume. Ia auziți ce câtă nașul. Și-o să pună preț pe mine. Așa, nașul. Cum să nu turbe, stăpâne. Hai, nașul, hai tare vocea. Că doar astăzi nu e mâine și vor vedea multă lume. Aplauze pentru nașul mare. Și-or să pună preț pe mine și mor căuta la dinți numai geamba și scuschiți, cu care mai de care să pune pierna cărare. Aplauze nașul. Și vor căuta la dinți numai
degeaba și scusiți, pe rând care mai de care ne-or face truba călare. Aci! Auzi! Hop, hop! Valabil pentru gimbașii de la Plenița. Sunt mulți jambași la Plenița și de-abia așteaptă să cerce toți caii. Doamne ajută! Hop, hop! Din partea invitațiilor domninași pentru dumneavoastră, voie bună în continuare! Și poftă bună, ia auziți! Pentru Sandu din Italia, ne pare rău că nu este aici, la România. Să trăiți, Sandule, să fii sănătos, să trăiască băiețelul, Ștefănița. De la moșul lui, pentru nepotul, pentru Sandu, mulțumim frumos! Hai mai strâzi acolo, și pentru Sandu! De la nepotul pentru Sandu. De la moșul. Nu știu cum o să cer preț, că m-ai luat un băisuleț, numai de vreo 6 luni, mă, și-mi dădeai apă din pumnii, mă. Rupeai cât o rămurea să mănânc din mâna ta, și m-ai crescut ca pe un frate, până m-am lățit în spate. Și rupeai cât o rămurea să mănânc din mâna ta, și m-ai crescut ca pe un frate, până m-am lățit în spate. După melodia asta vă invităm la joc, dacă doriți să jucați, nu? Hop, hop, așa, Mihăiță, tata, ușurel. Pici un pic, pici un pic. Să sparge viața de la comnatul de mână de la Solomon. Pentru Mihai, pentru Sandu, pentru Boncioancă, pentru Ioniță, pentru domnul Marius, pentru domn Cinerică, domnul Inaș, mulțumim frumos. Ca ieri era un băietan, mă, acum precepți an de an, mă, dar nici eu nu fac un ban, mă, că nu mai sunt armăsar, mă. Așa că te rog, stăpâne, lasă-mă să mor la tine, că la că sunt de bătrân, nu-i păcat să mor în drum, mă. Așa că te rog, stăpâne, lasă-mă să mor la tine, că la că sunt de bătrân, nu-i păcat să mor străin. Vă mulțumim frumos pentru aplauze, mulțumim din suflet, vă mulțumim. Am crescut, Doamne, băiat, dedicație pentru Ștefănița lui Ginerică, pentru Ștefănița a lui moșul lui Ginerică, nu? Pentru Ștefi al dumneavoastră, pentru toți care aveți băieți, maestre, do major. Haideți la o horă frumoasă, puteți să jucați și aici, pe loc, nu e problema. E frig afară, tare frig. Și așa! Ia-o zis! Am crescut, Doamne, băiat, și mi-e sufletul păcat, mă. Ia-o zineasă! Am crescut, Doamne, băiat, și mi-e sufletul păcat, mă, că mi-am lăsat viața mea, da-da-da-la, da-la-la, numai să-l pot ajuta, e băiatul lui mama, că mi-am lăsat viața mea, da-la-la, da-la-la, numai să-l pot ajuta, băiețelul lui tata. Eee, adio, bă! Hai la joc, joc, joc! Ștefăniță, Ștefăniță, pentru toată lumea de la Mineasă, pentru tații de băieți și mămicile de la Mineasă, mulțumim frumos! Bună seara și la dumneavoastră! Pentru
Pentru ce mai aduce băiețel? Pentru Darius. Pentru Darius să vă trăiască, mă, băiețelul. Trăiască domnul Gigi. Pentru băieții domnul Gigi de la Slobozia, să vă trăiască. Pentru prietenul domnul Dani. Pentru toată lumea, mulțumim și la dumneavoastră. Mulțumim frumos pentru Darius. Băieții domnul Gigi de la Slobozia. Haide la joc! Hey, hey. Noi am zis că nu o să poate ca să-i fac voile toace. Haide la hora! Noi am zis că nu o să poate ca să-i fac voile toate. Că mi-am lăsat viața mea, da-da-da-da, și de la domnul? Pentru domnul Gigi, sunteți foarte solicitat. Și soția dumneavoastră, băieții de la Slobozia, vă trăiască. Mulțumim din suflet și la dumneavoastră, dacă aveți. La bancomat! Doamne ajută! Pus! Vă supărați pe mine dacă mă retrag acolo? Mulțumim din suflet! Să vă trăiască și viețile dumneavoastră, Darius! Mulțumim frumos! Băieții de domnul Cic de la Slobozia, haideți la horă! Haideți! Noi am zis că nu o să poate, am să-i fac voile toate. Păi noi am zis că nu se poate, ca să-i fac voile toate. Că mi-am lăsat viața mea, da-da-da-da, nu mai să pot ajuta băiețelul lui tata. Că mi-am lăsat viața mea, da-da-da-da, nu mai să pot ajuta băiețelul lui mama. Haideți la horă frumoasă, vă invităm aici, aer liber afară, e frumos! Foarte frumos! Ești vii! Șa! Voi mână! Și! Ia-o, spinesică! Că am un băiețel frumos, ține, Doamne, sănătos, mă. Ștefăniță, viața mea, e băiatul lui Ionela, mă. Toată lumea așa o spune, așa la, Ștefăniță, e o minune, pui mami, puișor. Că mi-am lăsat viața mea, la, mai să-l pot ajuta. Ștefănița-i lui tata, mă, și. Haideți, fetelor! Și pentru băieții tăi dragi, să-ți trăiască băieții! Doamne ajută! Și soțul, bineînțeles! Așa! Așa! Ios! Ios, mă! Vreau să mai cânt o dată melodia Minesi, care mi-a cerut-o de foarte mult timp, la cerință pentru Minesica noastră. N-am să crești. Maestre, do major, nu? Hai, maestre, ți acolo. N-am știut și n-am să pot, unde am avut noroc, maestre. Melodia la domn Minesica, hai te rog frumos. Melodia anului. Așa, mulțumesc. Viața mea vreau să o împart cu tine, domnul Tano. Melodia asta, te rog frumos. Haide că mă derutești eu, vei vremea rea. Hai, mulțumesc. Ia-uzi. N-am să crești și n-am să pot, cum de am avut noroc să pari viața mea și să înfuri inima. N-am știut și n-am să pot, cum de am avut noroc să apar în viața mea și să înfuri inima.
Viața mea vreau să o par cu tine, Dumnezeu să ne dea ține pune, unul lângă altul să trăim și amândoi să ne iubim. Câte ziua iubesc soarele, peste noapte iubești stelele, pe cine tot timpul te-o iubi, fie noapte, fie zi. Cu mesajul că iubește foarte mult pe Cinerica. Să vă iubiți mult, să vă dea Dumnezeu fericire și noroc. Și băiețelul vostru. Și iau și-o spre mine, Siga. Câte ore are o zi și secunde mii și mii, nu e clipă care vine să nu mă gândesc la cine. Câte ore are o zi și secunde mii și mii, nu e clipă care vine să nu mă gândesc la cine. Viața mea vreau să o par cu tine, Dumnezeu să ne dea zile bune, unul lângă altul să trăim și amândoi să ne iubim. Câte ziua iubesc soarele, măi, peste noapte iubesc stelele, pe tine tot timpul te-o iubi, fie noapte, fie zi. Sănătate și noroc, să vă dea Dumnezeu la toată lumea. Și așa. Ia-o-ți bine, Siga. Inima mea bate, bate, numai când te știu aproape. Iar dacă te-ai îndepărta, să mai bată încetă. Inima mea bate, bate, numai când te știu aproape. Dar dacă te-ai îndepărta, să mai bată încetă, mă. Viața mea vreau să o par cu tine, Dumnezeu să ne dea zile bune, unul pentru altul să trăim și amândoi să ne iubim, mă. Câte ziua iubesc soarele, peste noapte iubesc stelele, pe cine tot timpul te-o iubi, fie noapte, fie zi.